Bine v-am regăsit la un nou episod de Giant Boulder of Death. Ok. V-am promis că următorul episodul de astăzi de fapt va fi cu Giant Boulder of Death. Și parcă ultima misiune era să facem diamante. O secundă. Putem să... Joystick? Hai pe joystick. De pe aici? Așa trebuie decât să tragem. Wow! Apare mai simplu cu joystick-ul. Dacă mișcăm din ecran... Ok! Wow! What? Wow! Ok. Oh gosh! Dar nu! Ok. What the fuck? Nu știu că pietrele pot cădea în prăpastii fără să se spargă. Ok. Zic, haide, zic. Nu. Am vrut muzica că nu știu dacă se aude prea bine și de-aia. Așa. Haide. Ui. Haide. Ce-ți vine de fac de mai mă observ? Suntem săraci. Deci mai facem puncte că murim. Vă dați seama. Nu cred că o să mai târguiesc. Mega greu. De serios, dacă nu mă credeți, chiar e super greu asta. Next free spin now. Spin free. Da. Poți să nu mai scoți sunetele ăla. Haide. Oh my god. Stop. Okay. Uba. Come on. No. Și aveam alea bucate. Oh my god. Da, știu care e misiune, nu mai... Am să dă mare la mine. Asta mă upgrade. Hey. Ok. Acum o să apară de nu știu câte mii de ori mai... Adică de nu știu câte ori mai repede diamantele de care avem nevoie. Come on.
Haide. Haide. Da. Când omul praf, n-ai ce să-i faci. N-ai mie ce să-mi faci când sunt praf la jocul. Ok. Let's do this. Haide. Come on. Haide. Să încercăm cu ăsta. Haide. Come on. You can do this. I can't do this. Okay. Come on. This. Dar îmi lasă și aia măcar 2-3 secunde după aia. Cred că ăsta e marele dezavantaj. Ok. Hai. This later. Let's dau never. Niciodată nu dau never. Doar later. Peste 6 minute. Următoarea. Come on. I just wanna make friends. Oh. A cow. Come with me, little cow. Come on. Woo! 3 cows. 4. And the man. 5 cows. I have some fans. I have a fan. Un prieten gard. Okay. Come on. Whoa. No. Oh, God. O secundă. Ok. No. Ce sunete? Let's make some friends. Da? Hai să mergem să ne facem niște prieteni gard. Pentru că, da, ne înțelegem foarte bine cu gardurile, ne jucăm lovindu-ne, chestii de genul, știți voi, prietenii. Ok. Yeee! Păi, prieten gard. Da, și o viață în minus. Pentru că am murit. Fuck. Me. No, I hate it. I don't hate the game. I hate my friends. Mi urăsc prietenii gard. Nu prietenii din viața reală, ci prietenii gard în acest joc. Foarte tare și amuzant. Dacă îl instalați. Nu. Veți vedea cât de tare e. Nu știu dacă este valabil și pe App Store, dar știu că pentru Android este 100% bun. Ok.
Let's go! Hello, vale. Da, n-am înțeles nimic, dar în fine. Wow! Prieteni! Prieteni card! Boom! Cica bum bum bum! În fine, pare rău că episodul ăsta a fost mai greu decât cel de data trecută. Dar cred că aici să terminăm episodul de azi. Eu am fost Andreea, mulțumesc pentru vizualizare și ne vedem data viitoare cu un alt episod. Pa!